your soul. Da, du-te, n-am morțat lătică ăla. Come here and give me your soul. Feed me, give me your soul. Dar pe ți-aș da și ție și la măta, dar nu știu ce zice acolo. Give me your soul. Ce gură ai ca sapa? Feed me, you fucking idiot. Don't run away from me. Give me your soul. Give me your soul. Dar pe proastă educație ai. Vii din familie de aia care merg în patru la berică ăla. Oh, beți. Give me your soul. Da, stai, bă, omule, conservă pupața și armurata și salopeta mea. Stai să ne înțelegi un pic ca oameni, dică asta. Give me your soul. Ne schimbă că nu înțeleg. Necesito tu alma para alimentarme. Ne schimbă că nu înțeleg. J'ai besoin de ton aime pour me nourrir. Ne schimbă că nu înțeleg. Ho bisogno della tua anima per nutrirmi. Ne schimbă că nu înțeleg. Auzi, bețaș, cred că vrea să te omoare. Nu mai arăți temiți atunci adică ăștia. Curva, sucă, bled. Pe astea și eu știu, pizdeț, nahui, bă, nu înțeleg, ce vrei? Give me your soul. Omului Dumnezeu, mă, dar nu înțeleg ce vorbești acolo. Am nevoie de sufletul tău ca să mă hrănesc. Păi, așa mă, verișor, ză, ca să înțeleg și eu. Dar stai un pic, tu te-ai vaccinat? Dacă vrei să te riști. Nu, o să aștept până te vaccinezi. Da, așa e, tovarășe. Stai că fie tableta cu mine la ferve că nu-s vaccinat. Da pupați-aș de 100 morcarea ca cloța de la spital. Nu le cu cerșuială, da mie numai armura. Că mă duc dincolo și dincolo, fac bani și așa încălzesc la familie oasele. Păi, Dă să mor tu și ăla nici mai ne vezi. Dacă nu vii înapoi și-ți dau și ție niște bani din armura ta. Băce băiatul tău gura ta. nu, moștenire de familie. Mă duc să caut niște suflete. E? Dar du-te în pușcărie atunci. Crezi că găsesc vaccinați? Ba da, dar ce Dar păi cum să nu pupați-și cascata și tu șoseta mea? Îi găsești acolo și pe Stalin, și pe Lenin, și pe Ceaușescu, și acolo îl găsești și pe Moș Crăciun în prietenii săi, Capra cu doi Triest, și acolo îl găsești și pe Adin Avatar dacă stania. Acum am să plec. Du-te, doctor, ce prost ești. Du-te, doctor, ce prost ești.